Romul. Romul și pantaloni scurți, cam mai ar fi. Ori văd chestii noi, văd cum generațiile, nu știu, cu 10-20 de ani mai mici ca mine prind totul super repede într-un an, 12 mi-a luat 10 ani. Mai e haterala și gelozia, când văd câtă lume e geloasă pe mine, parcă mai tare, știi, te motivezi. Redman, how to roll a răbdare, muncă. E o nouă teorie. Diamond D, Das FX îmi dădeau ei pe Diggity Style-ul ăla, pe nou Diggity Style așa. Și neapărat Busta Rhymes, care oricum e șeful la feat-uri. Asta așa, rap trap, că altfel aș mai colabora, nu știu, de la Tarantino la Picasso, nu știu, la Versace, la... Primele mele încălțări, le țin minte, erau niște sandale dubioase și purtam sandale cu dres de la până sus. Mama lucra la fabrica de pantofi, știi, și ne aducea de acolo și făceau și ei pentru copii în Italia și erau sandalele alea cu ciorap, mama, nu le-am suportat niciodată. Așa, Adidas, n-am în cap acum decât fake-urile alea de jucai fotbal în ele. În principiu, când termin un album sau lucrez la ceva și l-am terminat și mă duc undeva să discut sau ceva, la un interviu, la un radio, la așa, sau oamenii pe stradă, gen cum e materialul ăla, știi? Adică tot ce fac povestesc la toți și dinainte, de la prima piesă până la a doua, a treia, e un proces de câteva luni. Și zilnic zic, bă, am făcut azi o piesă, am primit un beat, vorbesc constant, poate și de asta nu mă întreabă că vorbesc constant cu ei. Și în sfârșit, când e gata și am terminat munca și putem să dormim liniștiți și nu mai întreabă nimeni. Și eu sunt dornic să povestesc cum a fost călătoria, știi, cumva. La ultimul album ăsta cu Geamănu, e faza că trebuia să ieșim pe declarații și de multe ori ieșeam și rămâneam seara la Lucian la studio ca să plec dimineața fără probleme. Să nu mă oprească cu taxiul, nu știu ce mă gândeam eu. Și a fost așa super spontan. Hai să facem un album, uite, 5-6 beat-uri. Lucram de acasă, pe Discord. Beat-uri cu Siberia, cu CST, cu ăla. Aveam 4-5 beat-uri, sunam la studio, cam 3-4 piese. Bam, bam și cam asta aș vrea să zic, știi, dacă mă întreba cineva acum ceva, ce aș vrea. Să mă întrebe de munca mea ca să pot să le explic, prin ce... Nu i-aș zice nimica, sincer. Când eram mai mic mă gândeam. Sau când am crescut, acum câțiva ani, mă gândeam, bă, dacă mi-ar fi zis cineva niște chestii, ar fi fost nu știu cum. Dar acum că îmi dau seama, nu e bine nici așa. Cred că doar asta, așa, undeva pe bancă și m-aș uita la mine. Să văd ce retard eram, că eram destul de retard. Râs mai mult, nu știu, și nu mai am mâncat cartofi prăjiți. E greu, dar